te împărtășești dacă n-ai iertat pe frate și pe soră? Dacă nu ți-a iertat soția? Niciodată, azi mâine fac 50 de ani de căsătorie, niciodată în cei 50 de ani de căsătorie, că se apropie imediat, în cei 50 de ani de căsătorie, de apropierea celor 50 de ani, niciodată, dacă mi-am supărat soția, nu am făcut nici o slujbă. Și pastor fiind, n-am predicat, n-am cântat, n-am făcut nimic, pentru că e imposibil să fie primită jertfa mea la altar. Și știu un lucru, dacă a fost ceva, că e imposibil să nu fie, este să-și ceri iertare. Să-și ceri iertare. Farmecul căsătoria unei viețe bune în Hristos, știți care este? Nu este că în necazuri, când familie vom avea necazuri, când biserică vom avea necazuri. Farmecul este să știi să ierți, să știi să mergi înainte, să n-apună soarele peste mânia voastră, nu? Ca să ne împărtășim cu trupul și sângele Domnului, tu nu poți să te duci în misiune, să predici, să cânți, să faci nu știu ce misiune și a lăsat soția în lacrimi acasă. De ce? Pentru că e inadmisibil înaintea lui Dumnezeu.